Preasfințitul Părinte Lucian, episcopul Caransebeșului, a binecuvântat astăzi lucrările efectuate în ultima perioadă la biserica din localitatea Măgura, județul Caraș-Severin. În continuare, ierarhul a săvârșit Sfânta Liturghie în lăcașul de cult, ocrotit de Sfinții Apostoli Petru și Pavel. Deși avem aici o comunitate relativ mică, formată din 87 de familii cu 304 credincioși, cred că ne putem da seama foarte bine de faptul că avem aici o comunitate inimoasă, o comunitate care este apropiată de Părintele Paroh, o comunitate cu suflet mare, care este apropiată de biserică și răspunde așa cum se cuvine la nevoile bisericii. Iată că astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu, cea mai mare dintre bucuriile noastre, și cu siguranță că prin aceasta sunt și la sentimentul preasfinției sale, a fost că am reușit cu toții să coagulăm în jurul bisericii noastre ortodoxe din Măgura, am reușit să arătăm și copiilor și tinerilor noștri puterea lui Dumnezeu și bunătatea lui Dumnezeu și cu toții astăzi am reușit, într-un fel sau altul, să ne împărtășim de Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Pentru activitatea desfășurată, Părintele Paroh a fost irotesit iconom. De asemenea, ierarhul a oferit diplome de recunoștință tuturor credincioșilor care au sprijinit lucrările de restaurare și înfrumusețare. Din partea întregii comunități, Părintele Paroh i-a oferit preasfințitului Părinte Lucian o mitră. După slujbă, ierarhul a binecuvântat și casa parohială. În duminica a șaptea după Sfintele Paști, în această duminică frumoasă, între praznicele împărătești, înălțarea Domnului și pogorârea Sfântului Duh, în duminica părinților și copiilor, am slujit dumnezeiasca liturghie și am povosit duhovnicește aici, la parohia Măgura de pe Valea Bistrei, o parohie fruntașă între parohiile din episcopia Caransebeșului. Părintele Petru Tită Stanciu, instalat aici în anul 2020, a lucrat foarte mult împreună cu credincioșii, atât la înfrumusețarea exteriorului bisericii, cât și la restaurarea casei parohiale. Așadar, astăzi, înainte de Sfânta Liturghie, am sfințit exteriorul bisericii Sfinții Apostoli Petru și Pavel din Măgura și am binecuvântat, după Sfânta Liturghie, casa parohială în care ne și aflăm, o casă parohială veche, dar înnoită în ultimii 2 ani. Le mulțumim tuturor pentru dragostea cu care ne-au întâmpinat și rugăm pe Hristos Domnul să binecuvinteze pe mai departe această comunitate euharistică din localitatea Măgura, de pe Valea Bistrei, din cadrul protopopiatului Caransebeș. La mulți ani tuturor părinților și copiilor, în această duminică specială închinată părinților și copiilor, în această duminică specială închinată, de ce nu, dreptei credințe. Biserica Sfinții Apostoli Petru și Pavel din parohia Măgura a fost construită în anul 1823.